Și de ce n-ai rămas la Rapid? Pentru că am avut un incident cu câțiva colegi. Așa? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Niște chestii mai neortodoxe. A, stai puțin. Vreau să te întreb. Iartă-mă că... Care? Iartă-mă că o să te întreb, pentru că știu că a apărut la un moment dat povestea asta în presă, spusă de Dinel Staicu, care practic n-a vrut să te ia la Craiova, sau cel puțin așa a scris presa. Am căutat dimineața asta și am găsit. A scris presa că Dinel Staicu nu te-a vrut la Craiova pentru că ai fi sustras niște bani din vestiarul Rapidului când erai copil. Asta a spus Dinel Staicu. Da, de la un coleg de echipă. Și e adevărată povestea? Da. Cum? Cum s-a întâmplat? E important pentru că s-a mai întâmplat cu Târnovanu o chestie, cu portarul FCSB, o chestie recentă. În vestiar e o nebunie, sunt foarte multe relații între copii, niște chestii care se întâmplă, care sunt, cred că, povestite, pot fi de folos copiilor care intră într-un vestiar de fotbal acum. Da, da. Eram perioada în care, în anii 2000, în care nu aveam surse financiare. Uh-huh. Tu venind dintr-o familie cum? Iartă-mă că te întrerup un pic. Simplă, modestă. Ah, ok, da. Nu bogată, nu săracă, cu muncitori, oameni muncitori, fabrică pe vremuri, părinții. Ok. Deci n-am avut nici probleme financiare, dar eu provenisem dintr-un cartier din Târgu Mureș, unde ieșeam în cartier cu băieții. Da. Și am fost într-un anturaj în care am practicat aceste chestii cu ei. Adică am umblat practic la tot felul de evenimente de genul. Adică mergeați la ce? Să furați sau ce? Da, păi așa era la mod atunci, în anii 90. Serios? Da. Dar la ce nivel duceați chestia asta? Adică chestii mărunte sau intrați la oameni în casă? Ce se întâmpla? Nu, chestii mărunte. Uh-huh. Chestii mărunte de pe mașini, din mașini, din magazine. Ok. Tu erai și jucai... Iar acolo am fost câțiva ani în acel anturaj în care eu eram poreclit fotbalistul. Okay. Pentru că eu în același timp, normal, mergeam și la antrenamente, dar îmi plăcea acel anturaj. Acolo erau prietenii mei din cartier. Nu vreau să mă despart de ei și după antrenamente mă întorceam la ei și îmi petreceam cu ei timpul. Nu era nimeni care să încerce să te scoată din anturajul ăsta? Sau nu știa nimeni de povestea ta, de viața ta secretă, practic, în anturajul ăsta? Părinții nu prea știau multe detalii în perioada aia, pentru că era perioada în care ieșeam în cartier de dimineață până seara. Părinții erau la lucru, după amiază aveau de lucru prin casă, nu aveau timp așa de mult de noi. Iar băiat fiind, nu aveau așa mult control asupra mea și asupra noastră. Ok, deci practic erai cumva dincolo de radarul părinților. Întotdeauna am avut lângă mine oameni mai în vârstă sau băieți mai în vârstă care au observat talentul meu și îmi spuneau că nu e ok ce fac, pentru că nu pot să duc ambele vieți în paralel. Da. Și va trebui să iau o decizie dacă vreau să ajung sportiv de performanță. Însă eu am continuat să iau deciziile așa cum am... Ok, bun. Cum am considerat eu atunci, în perioada respectivă. Dar n-ați fost niciodată prinși? Adică n-ați fost niciodată, sau aproape să fiți prinși în perioada aia? Niciodată nu s-a întâmplat? Bă, da. Da? De poliție sau de oamenii de la care ați luat? Povestește-mi un moment. De la oameni. Da? De la oameni, de la poliție. Am fost pe punctul să fim arestați. Uh-huh. N-am fost niciodată în arest sau închis, dar am avut experiențe cu declarații pe la poliție. Pentru că erați minor, nu? Erați minor și nu puteam... Era minor, da, era minor. Ok. Bun, ce s-a întâmplat în vestiarul Rapidului? Ai spus că de la un coleg ai luat ce bani sau ce ai luat din vestiar? 50 de lei am sustras de la un coleg, nu mai țin minte, da? Cu un alt coleg împreună. Așa, ok. Dar nici nu mai țin minte cum îl cheamă pe coleg respectiv.
După care, după antrenamente, a căutat antrenorul. Cine era antrenorul, mai ții minte? Codreanu. Aha, ok, da. Fostul jucător al Rapidului, da? Da, erau doi Codreanu. Nu cel mai în vârstă. A, ok. Cel înalt. Tot fost fotbalist. Bun. V-au controlat și au găsit banii la tine, nu? Sau la... Nu, ne-au întrebat, am recunoscut, am înapoiat banii și... Ați fost dați afară. Cu asta ne-au exclus din lot. Bun. Și ai ajuns la Alba Iulia. Am ajuns acasă. Da. La Târgu Mureș. Părinții ce au zis? Au știut ce s-a întâmplat? Nu. 10 luni n-am jucat. Da. Atunci. Am ales să îmi petrec viața cu prietenii. Uh-huh. Și am fost pe punctul să plec în Spania să practic această meserie. Mi-am făcut și pașaportul împreună cu băieții. Da. Dar în ultima clipă m-am răzgândit pentru că mama insista să rămân acasă să fac sport. Așa am ajuns să merg într-o probă de joc la Gaz Metan Târgu Mureș, care era în Liga 3-a. Acolo n-am rămas pentru că președintele de atunci, care vrea să mă ia, care s-a îndrăgostit pe vremea aia de mine, că spunea că sunt un mare talent, da, a zis, și-a dat demisia în momentul în care, înainte să semnez cu ei. Uh-huh. El atunci, Tiberiu Petriș, a rămas impresarul meu și m-a trimis la Chimica Târnăveni. De la Chimica Târnăveni, o jumătate de an am stat, m-am antrenat, nici n-am prins lotul. Era echipă foarte bună. Atunci, în Liga 3-a, pe punctul să promovăm. După care, în momentul în care am prins lot, am început să marchez, să joc bine și am fost transferat la Alba Iulia.